că, băi, Klaus Iohannis, eu nu știu unde va trăi, dar orice om normal, dacă îl vede pe stradă, îi fute o flegmă. Eu asta aș face. Fără niciun fel de jenă. Îi fut o flegmă fix în muie. Dar tu acum, după tot episodul ăsta, mai ai capacitate de a-l mai urâ pe Klaus Iohannis? Da, în continuare. De ce am ajuns aici? Dar eu tot timpul tot uit că el există, adică nu știu cum Bă, zic. nu, asta e cel Eu mai mi-am greu. adus aminte de el numai atunci, când a desecretizat, când a convocat CSAT-ul. și Nu, după aia... lumea nu trebuie să uite că el există și eu, dacă aș putea, l-aș băga și la pârnaie un pic. Pentru... Să ai un motiv să-l bagi. Dar pârnaia bunului simț, pârnaia emoțională. Pârnaia lucrului bine făcut. Pârnaia lucrului bine făcut cu aia. Adică felul în care și-a luat mâinile și i-a lăsat și toată lumea și-a făcut cu complicitatea, cu acordul lui și tot ce a început să se manevreze și să facă și ăia să se inflameze, extremismul, tot a început să colcă căcatul și tu erai cu canapeaua, cu sufrageria plină de căcat, tu îți vezi de treaba ta până la baie, mai lași tu un căcat acolo dacă e, nu te deranjează pe nimic, tu ai așa, drumurile tale, alele tale, totul e bine, mersi, nu pute nimic.